aproape 19%. Ce numere sunt astea, frate? Orice ați face, nu îi hrăniți. Am cumpărat și un Bulls. Test de consum pentru Dacia Duster în lumea reală, cu motorizarea de 1.230 de cai 4x4 pe modul auto, așadar nu pe modul eco, care mai poate salva combustibil. Ce este de reținut? Voi merge pe drumuri naționale drepte, voi merge pe drumuri naționale cu suișuri și coborâșuri și voi traversa inclusiv chiar și Transfăgărășanul. Iar de final voi merge cu mașina și în off-road. O să vă spun exact ce distanță o să parcurg, astfel încât să vă faceți o idee despre cât de mult consumă motorul pe benzină al acestui model. Și să resetăm consumul. Prima situație pe un drum național drept, spre exemplu cum este între Câmpul Lung și Pitești, un consum de 4,7% nu este neapărat o excepție, poate fi regula dacă respecti limitele legale de viteză. Asta înseamnă 50 în localitate și 90 în afara localității. Așa, acum mă aflu pe drumul dintre Câmpul Lung și Curtea de Argeș. Sunt 7 dealuri de trecut, așadar 7 urcări și 7 coborâri, aproximativ 40 de kilometri, și să vedem la finalul acestui segment de drum care a fost consumul lui Duster. De menționat că încă nu am pornit aerul condiționat, iar după cum se vede rulez cu o viteză normală, să zicem, care se înscrie în limitele legale. Drumul spre Curtea de Argeș a fost refăcut de curând, așadar este într-o stare foarte decentă, poate doar câteva 2-3 de nivelări și mai apar unele gropi pe porțiunile din beton care nu au fost asfaltate încă. Mamă, ce numere sunt astea, frate? Custom. Mamă, carusel. Roller coaster. Aici au mai reparat, dar tot e cam... Imediat intru și în Curtea de Argeș, așadar consumul până aici a fost de 5,5%. Acum ne pregătim să urcăm pe Transfăgărășan. Și am intrat pe superbul Transfăgărășan. Nice! 10 la oră limită, mamă. Am ajuns și la Vidraru, iată că apa este în baraj, barajul a început să se umple. A fost foarte amuzant cu reacțiile oamenilor atunci când spuneau că nu o să-l mai umple niciodată. Ce faci, mă, Moș Martine, acolo? Orice ați face, nu îi hrăniți. Sunt foarte periculoși. Și am ajuns pe ultima bucată a Transfăgărășanului, încă 10 km și deja voi fi sus la Bâlea. Măgărușii. Titit. Mamma mia. Prea frumos. Cuvintele sunt de prisos. Am cumpărat și un Bulls. Am mai luat de la nenea, ăla e foarte bun. Și am oprit aici pentru o mică pauză. Cred că e un loc potrivit pentru a mânca un Bulls. Da, cred că este foarte potrivit. Gata și Bullsul. Foarte bun a fost și îi dăm mai departe. Și am intrat în tunel
Până aici a fost doar urcare, bineînțeles, consumul este de 7,1 litri la sută, ceea ce este extrem de rezonabil, dar ca să facem consumul complet, va trebui să vedem cât mai scade după ce încep să cobor spre Avric. Oh, Doamne! Mama, îi dă ceva acum pe coborâre. Gata cu coborârea, gata și cu ploaia, mai sunt doar 2-3 stopi și avem consum de 6,2 pe Transfăgărășan. Și acum pe autostradă am venit de la Pitești până la București. A fost liber, am avut un consum de 8,2, am mers 140-145 și acum mă întorc de la București spre Pitești și iată, consumul este de 7,7, dar mai mult de 130 la oră nu s-a putut merge. Este destul de aglomerat astăzi pe drum. Este sâmbătă, probabil că pleacă mulți din oraș, deși nu înțeleg că oricum deja sunt concedii. Mă rog, asta e mai puțin important. Așadar, la un mers mai blând, 7,7, dar trebuie să ținem cont și de media anterioară, da? Cea pe care am făcut-o de la Pitești la București, de 8,3. Asta înseamnă că dacă aș merge cu maxim 130, media pe autostradă ar fi de 7,5, așa estimat. Și de final să testăm consumul în modul off-road. Așadar o trec în modul off-road. Iată. Off-road. Mamă, ce rău am șters ăsta. Bine, și hai să-i dăm. Consumul e resetat. Facem consumul în sus și bineînțeles și în jos, ca să scoatem media. Au cam venit bolovani pe aici pentru că a plouat foarte mult și a dus ploaia de sus. Pe prima bucată de urcare consumul e destul de mare, dar am urcat doar cu treapta întâi. Deci consumul este absolut normal. Ia uite-i. Dacă eram cu bicicleta, mă rupeau. Paznicești la oițe, ia uite, îi vin după mine. Munca bardată pe voi. Na, că iese și o filmare cinematică. Bă, ăsta largă fix în fața mașinii, bă, ce nebun ești. Ombre, te rog eu frumos. Foarte fain drumul ăsta pe nisip. Deci teoretic urmează ceva nămoane, dacă mi-amintesc eu bine. E uscat. Perfect. Și am ajuns unde mi-am propus. 18,1% este consumul. Și acum să-i dau la vale să vedem la cât se stabilizează până jos. Tare frumos se vede de aici. Iată cât de rău a rupt apa drumul pe aici. Îmi place foarte mult Duster-ul pentru că e o mașină compactă și treci destul de ușor prin locuri înguste și poți să o și întorci foarte ușor. Aici, spre exemplu, pare că este destul de mult loc, dar va trebui să mă urc un pic cu roata pe malul ăla, căci dacă îmi pică cealaltă roată aici, iată, acum se vede adâncimea de fapt, este cam neplăcut. Cred că atingi cu burta mașinii, bineînțeles. Gata, m-am întors fix în locul de unde am plecat, media 12,7. Cam asta a fost cu testul de consum, sper că v-a plăcut. În episodul următor, mașina asta va atinge 20.000 de kilometri, așadar vă voi prezenta concluziile după 20.000 de kilometri de utilizare.